Sunt un crai mers eu, dar am cunoscut că s-a născut un crai mare de pune. Mergi și-mi vreau să mă tovărșesc pe el. Eu sunt creau Baltazar de la răsării care când steaua mi s-a arătat cunoscut că s-a născut un mare crai de pe pământ. Mergi și-mi belez, mă tovărșesc pe el. Doar cu care te uiți, vreau privind la scaunul meu, ce-ți rău să vreau să știu ce mare crai ești? Eu sunt creau de afară la răsării care când steaua mi s-a arătat cunoscut că s-a născut un mare crai de pune. Mergi și-mi vedeți, mă tovărșesc pe el. Dar tu ce va repara pe noi, trei niște pitești, trei crai, trei roații români. A, n-ai știu cine sunt eu, vreau să treci în locul meu, sunt Giro de împărat pe cal când am încălecat palul și mâna l-am luat cu piciorul când am dat pământul s-a cutremurat. Mărire treci, frate, toate nere-i fac, lată cer și pământ, lăuziu secund, într-un cea de sus, mărire pe pământul pătrie, fie dacă mă acolo în vecie. Tot ce pare, nu dormi, tot acolo ții. Mergi în Betlemul, grabă acolo, păstorii întreabă, dacă nu te crezi în mine, uite steaua care vine. Dar ce v-am spus, am ciudat vis că vi se parcă cerul s-a aprins, să mergi, că nu e vis. Trec la de la răsării, spre steaua călătorii, și-a mers după cucerit, până la Ierusalim. Și acolo, dacă au ajuns, steaua lui s-a ascuns, și-a pornit așa și a primul așa întreba, unde s-a născut zicând, cu prea mare de curând. Prea puternice împărate, nenunțate, spaima s-a lăsit seara, s-a lăsat trei craiuri, purind în greu pe cine tânesc întreabă. Nu știu când s-a născut, zic când un crai mare de curând a de răspuns la această întrebare. Nimeni nu a fost în stare. Eroilor de la răsărit pe la mine, ce ați venit prin Ierusalim umblatoare? Pe cine căutați? Împărate preamărite, multe zile fericite pe tine să te întâlnească al noastre vechi veșminte, care nu ți-aduc aminte de al noastre mari cuvinte. Căci noi steoastea împărățească la peștia ce umblăm, a ne face datoria tot umblând și căutând mii și sute de întrebări punând. Dar de răspuns la această întrebare, nimeni nu a fost în stare. Împărate preamărite, ascultă și ale mele cuvinte, vezi că ăștia nu-s de mare putință, nu-s de mare credință, nu-s de mare onoare, vor muri de-a mea sabie mare, astfel le voi tăia capul, până am întâlnit de neamul răsărit. Pe mine mă ia cu mine de această cuvântare ce împărat poate fie cu mea împărăție, că și tot ținutul meu nu e decât de popa. Așa e, tata, așa e. O, împărate, să trăiești și mulți să împărătești, dar nu trebuie de minciună, că nu știi ce va fi în urmă. Noi cu minciună nu umblăm nici atacul, nu ne purtăm. Ne umblăm a descoperi pământul și stele care s-au vii la răsărit, că și pe noi le-au nouă împărat, ne cheamă zicând. Ale lui o astfel tânhărească de spânașterea cerească, el castele zitor, a scris tâlcul următor și castea ce privește Persia o răscolește și nu avea răbdare pentru ticălosul mare. Părinte, prea învățate, ce înveți tu pe ăștia carte, nu știu oare ce să spui cu astfel de prorocie, unde și în ce parte a putut să nască fotografiați pe rază. Tovare, veniți la mine cu darul să vă încar bine, nu credeți în amăgire că sunt prea peste fire. Cau ăștia să vă vestească despre nașterea cerului. Vă aduce tata aminte de oarecare cuvinte și în locul dumneavoastră a ascultat vreau prorocul. Împărate, te umbli cu toate, să ai mulți ani sănătate, în zadar vom ostenia, avem darul de oferit, aur, mină și tămâi, căutăm Mesia, te le dăm. Gasolință și credință, scumpa mea, făgăduință, astfel craie vom fi până vom muri. Doamne, cu astfel de cuvinte, ce...